Și când vezi gata Târgu Jiu. Și Era buștan, avea cam 20 de ani. Problemele începeau să apară, vârsta să cam ceară bani. Mama, bolnavă vânzătoare, avea și facultate. Tata, taximetrist bătrân și un bucar cu acte. Zilele trec rapid, iar tinere spart din calendar. Banii dispar din buzunar și apar atât de rar. Dar deja-i bărbat, am pachetat și s-a mutat într-o chirie. Primul ce-mi la spălătorie, orice plan merge prost, că totul-i contractor. S-a într-o zi, ce noroc, s-a îndrăgostit pe noi. Era de casă și frumoasă, foc și pentru prima dată. Are inima colorată, orice întrebare joacă. Avea o viață ca filme după un timp. Afac ceva mașini, se părea că au reușit. Fericirea la ușă, exista ca niciodată. Ea însărcinată, el urma să fie tată. Acum, o casă în construcție și un plichidel pe drum. Ce poză de album prinau mereu felicitări. A căpit-o bine, 12 grade pe scări. S-a trezit la spital pe frunzii, doctor lângă pat. El vorbea singur, mici sperat, repeta că nu e adevărat. S-a terminat, habar n-are cum să mai fie bărbat. Ăla micu a plecat, lumea l-a făcut-o prea greu de suportat. Au luat o razna și într-o zi să ia tot ce mai au, unei case de copii. A doua zi a cracat, noaptea cu străin în pat. El sună panicat, dar sună ocupat. A pierdut toți pentru că refuză să